În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Iubiți elevi și studenți, dragi credincioși, voi încerca să-mi adun câteva gânduri în această seară într-o meditație pe o temă despre care noi vorbim mai puțin sau foarte rar de la acest amvon, pentru că acest moment la care mă gândesc nu se întâmplă niciodată duminica și pentru că nu este o sărbătoare scrisă cu roșu în calendar. Totuși, el este unul din cele mai importante și mai emoționante evenimente care s-au petrecut în viața Mântuitorului Hristos și în viața noastră duhovnicească. Este vorba de învierea lui Lazar, pe care noi o sărbătorim sâmbătă viitoare în ajunul florilor. O sărbătoare care este practic umbrită de aceea florilor, dar noi trebuie să înțelegem intrarea Domnului în Ierusalim și prin prisma acestui eveniment care a fost învierea lui Lazar, pentru că ne spune Sfântul Evanghelist Ioan că mulți dintre cei ce au venit în Ierusalim ca să-L aclame pe Iisus cu ramuri de finic în intrarea sa triumfală, o făcuseră și din pricină că auziseră despre minunea pe care El o făcuse în Betania prin învierea lui Lazar. Aș vrea doar să rememorez pentru cei care umblă mai puțin sau mai rar prin Sfânta Scriptură că Lazar era prietenul lui Iisus. În casa lui poposea deseori. Betania era un orășel mic, nu departe de Ierusalim, și Mântuitorul Hristos, fie în drum către Ierusalim, fie în drum dinspre Ierusalim, poposea, mânca în casa lui. Acesta avea și două surori, pe Marta și Maria, așa încât era o relație foarte apropiată de familie, de adevărată și sfântă prietenie între Iisus și așa această familie de credincioși. Ei bine, la un moment dat, Iisus, găsindu-se undeva mai departe, în nord, s-a aflat că Lazar căzuse greu bolnav. Vestea o dăduseră surorile lui Marta și Maria. Iisus nu s-a grăbit să se îndrepte spre Betania, și înțelegem din textele evanghelice că a zăbovit în adins. De ce? Pentru că știa ce va urma. Știa despre minunea pe care urma să o săvârșească. S-a mulțumit doar să le spună ucenicilor: fratele nostru Lazar, prietenul nostru, fratele nostru Lazar a adormit. Se știa că este bolnav și atunci ucenicii au primit-o ca pe un semn bun. De ce? Atunci când cineva este bolnav, când el își capătă sau recapătă somnul, este semn de însănătoșire. Somnul unui bolnav este ca un medicament. Corpul lui se reface. Așa încât au spus: păi dacă a adormit, înseamnă că se va face bine. Iată deci dublul înțeles. Ucenicii îl gândesc omenește, Iisus îl pronunță dumnezeiește. Dar de atunci știm că moartea de fapt nu este o aruncare în neant, în abis, ci este o formă de tranziție, este ca un somn din care omul se trezește prin înviere. Noi ne vom trezi la învierea cea de apoi. Lazar avea să se trezească de la acest somn peste numai câteva ceasuri. Ei bine, până la urmă Iisus se hotărăște să vină în Betania, îi iese în întâmpinare Marta, una din cele două surori ale lui Lazar, se tânguiește, plânsă, și într-un fel îi reproșează dulce: învățătorule, dacă tu ai fi fost aici, fratele nostru n-ar fi murit. Cu alte cuvinte, ai fi avut puterea să-l vindeci din boală, așa cum ai făcut-o cu mulți alții care nu-ți erau prieteni. Cu atât mai mult ai fi făcut-o pentru el dacă l-ai fi găsit bolnav. După o scurtă conversație din care reiese că Marta avea cunoștință despre învierea morților, deoarece Domnul îi spune: bine, bine, dar fratele tău va învia. Știu, Doamne, toți vom învia la vremea de apoi. Iisus se pregătește să săvârșească minunea și acesta este momentul pe care vi-l recomand eu spre meditație, după ce eu îmi vei fi încheiat cuvântul și după ce veți merge la casele voastre. Domnul se hotărăște să săvârșească marea minune de a-l învia pe Lazar. Îi spune mai întâi Martei: ridicați piatra de pe mormânt, dați-o la o parte. Mormântul, cum va fi și al Mântuitorului, era dintr-o peșteră de piatră, la care ea s-a
topit așa de sfială, zice, Doamne, este a patra zi și a început să miroase. Deci intrase în putrefacție. Acest amănunt, și care a fost un amănunt premeditat, deci Iisus în adis a întârziat, putea să-l învie și la numai câteva ceasuri după moarte, cum o făcuse cu fiica lui Iair, sau la 2 sau 3 zile după moarte, cum o făcuse cu fiul văduvei din Nain. Dar de ce? Tocmai de aceea, ca să certifice faptul că moartea nu este o moarte în înțelesul dur al cuvântului, ci este un somn din care omul se poate trezi prin înviere. Dacă s-ar fi grăbit și l-ar fi înviat mai curând, s-ar fi putut presupune în exegezele de mai târziu ale necredincioșilor sau ale scepticilor că moartea lui Lazar fusese una aparentă. Este posibil, sunt cazuri de moarte aparentă în care mortul se trezește în sicriu, după ce 3 zile a fost îngropat. Așa încât există și asemenea fenomene, iar scepticii încă o dată ar fi contestat veridicitatea, adevărul, deci, acestui eveniment. Dar în adis se petrece evenimentul a 4-a zi, deci după ce el intrase în putrefacție. Ori când mortul începe să se descompune, nu mai poate fi vorba de o moarte aparentă. Așadar, iată, deci, prin acest fenomen, Iisus întărește faptul că învierea lui Lazar era o înviere dintr-un somn. Ce vreau să vă spun însă? Mi se spune că Iisus a ridicat ochii la cer către Părintele Său și a spus, mulțumesc-ți, Părinte, că ești cu mine. Mai întâi, legătura intimă prin rugăciune dintre Iisus și Părintele Său Ceresc. O știm aceasta de mai multe pagini ale Sfintelor Evangheliei. Mai cu seamă din când în când și mai cu seamă în preajma unui eveniment important, Iisus se urca în munte să se roage singur. Și acolo intra într-o comuniune, comuniunea de altfel cu Tatăl permanentă, că el știm că nu s-a despărțit de Tatăl, Dumnezeu fiind, dar totuși avea o comuniune mai strânsă, mai intimă cu el prin rugăciune. Și pe de altă parte, minunile pe care le făcea Iisus, le făcea cu participarea Tatălui. Le făcea în numele Tatălui și cu participarea Tatălui, fiindcă el nu odată se referise la faptul că Tatăl săvârșește minuni cu fiii săi. Tatăl ceresc al lui era și Părintele nostru. De aceea, în altă împrejurare, căutând să-i convingă pe ascultătorii săi să fie încrezători în bunătatea Părintelui Ceresc, a făcut această comparație. Care este tatăl sau părintele căruia îi va cere copilul său pâine și îi va da piatră? Sau care este acela căruia îi va cere copilul său pește și îi va da șarpe? Deci, dacă voi care sunteți oameni păcătoși și vă portați ca niște părinți față de copiii voștri, cu atât mai mult Părintele Ceresc, care este al meu și al vostru, se va porta părintește cu iubire față de voi. Așadar, revin la acel moment, ridică ochii la cer și știți ce face? Nu-l roagă pe Tatăl Său să fie cu el în acest moment, ci îi mulțumește că este cu el. După ce îi aduce lui Dumnezeu Tatăl această mulțumire, atunci strigă cu glas tare, Lazare, vino afară, mortul învie, apare înfășurat în junjurile lui, în feștele lui, învie și este redat vieții. Mai departe nu voi stărui. Ei bine, vreau să mă opresc acestui moment. E vorba de rugăciune, iar noi când zicem rugăciune, zicem întâi pe aceea de cerere. La ea ne gândim. Doamne, dă-mi, Doamne, ajută-mă, Doamne, scapă-mă. Deci, pentru o dorință pe care ne-am propus-o și pentru care cerem ajutorul lui Dumnezeu, ceea ce e foarte frumos. Dar aici Iisus ne învață altceva, că înainte de a cere este bine să mulțumim. Fiindcă dacă noi mulțumim lui Dumnezeu pentru câte ne dă și pentru câte ne va da, de fapt cu aceasta am formulat și cererea. Aș vrea să vă mai atrag atenția că înainte de a săvârși iarăși o minune, înmulțirea pâinilor, Iisus își ridică ochii la cer și îi mulțumește Părintului Ceresc. Și apoi săvârșește minunea.
Cu alte cuvinte, și într-un caz și într-altul, el întâi mulțumește și apoi săvârșește minunea, ca și cum în momentul mulțumirii minunea ar fi fost deja împlinită. Repet, este un subiect de meditație pentru noi cei care încercăm să ne rugăm și care nu întotdeauna știm să ne rugăm. Și pentru ca să fac și mai evidentă această idee, aș vrea să vă spun că în Evanghelia după Marcu există un text frumos care, într-o traducere foarte exactă, sună așa, cuvintele lui Iisus: și pe toate câte le cereți rugându-vă, să credeți că le-ați și primit și le veți avea. Așadar, nu este vorba pe toate câte le cereți rugându-vă să credeți că le veți primi, ci să credeți că le-ați și primit și le veți avea. Atunci când te rogi, cerându-i lui Dumnezeu să-ți împlinească o dorință într-un viitor apropiat sau mai puțin apropiat, de fapt această rugăciune este susținută de speranță. Ți-ai făcut rugăciunea de cerere, l-ai rugat pe Dumnezeu și aștepți ca rugăciunea ta să devină realitate prin alt sentiment, prin alt act care se numește speranță. În cazul de față, dacă în clipa în care crezi că ceea ce ceri ai și obținut, atunci credința covârșește speranța și speranța practic devine de fier Iisus. Credința este aceea care domină și cea care lucrează. De aceea, dragii mei, v-aș îndemna, repet, în această scurtă meditație pe care mi-a propus-o pentru astă seară, să reflectați asupra rugăciunii de mulțumire care trebuie să preceadă orice alt fel de rugăciune. Este datoria pe care o avem față de Dumnezeu. De ce? Pentru că în clipa în care cerem ceva pe care îl dorim, noi deja am primit foarte multe lucruri de la Dumnezeu. Începând cu viața, cu sănătatea, cu tinerețea, cu puterea de muncă, cu lumina sufletească, deja sunt foarte, foarte multe daruri. Și se cuvine ca întâi să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru aceste daruri și apoi, pe cât credința ne ajută, să-i mulțumim și pentru ceea ce ne va da. Există în liturghier, și cei care ați deschis liturghierul și v-ați familiarizat cât de cât cu textele lui, există o rugăciune la anamneză, când ne apropiem de Euharistie, în care îi mulțumim lui Dumnezeu pentru toate binefacerile arătate și nearătate, știute și neștiute, și îi mulțumim pentru împărăția ce va să fie. Împărăția ce va să fie, împărăția spre care năzuim, pe care o așteptăm, dar pentru care îi mulțumim lui Dumnezeu de pe acum, ca și când ea ar fi venit. De altfel se conjugă cu afirmația Mântuitorului: împărăția lui Dumnezeu a și venit și se află în inimile noastre. Iată de ce, pentru această ultimă perioadă a Postului Mare, este bine să ne înarmăm și cu acest argument al propriei noastre credințe, pentru că ea să vină cu adevărată lucrătoare. Iar în încheiere vreau să folosesc acest prilej, adresându-mă seminariștilor și studenților teologi. Suntem în al 8-lea an de când am inițiat un program de misiune ortodoxă în eparhia Vadului, Peleacului și Clujului. În sensul că misiunea nu trebuie lăsată doar pe seama preoților sau pe seama episcopilor, ci ea trebuie îmbrățișată de către cei care se pregătesc să devină într-adevăr slujitori al lui Dumnezeu sau mărturisitori ai Lui pentru cei care nu vor deveni slujitori. Este vorba deci de seminariști și de teologi. Așa că am format un program de echipe misionare care să meargă pe teren cu precădere în parohiile din mediul rural, în timpul celor 2 posturi mari de peste an, postul Paștilor și postul Crăciunului. În fiecare duminică, am spus, câte o echipă de 5-6 elevi sau 5-6 studenți, în frunte cu un profesor, vor merge cu un mijloc de transport pe care noi îl vom pune la dispoziție, de preferabil un autobuz sau autocar, cum se cheamă, și pe un anume traseu dinainte stabilit.
pleacă duminică dimineața la o oră convenită și să zicem că merge pentru Dej. Și atunci autobuzul lasă o echipă la Pahida, lasă o echipă la Răscruci, o echipă la Bonțida, o echipă la Iclod și așa mai departe până la Dej. Fiecare echipă merge la biserica respectivă, preotul este anunțat din vreme, credincioșii sunt anunțați, tinerii merg la strană, dau răspunsurile la Sfânta Liturghie, predică un profesor sau chiar unul dintre ei și apoi stau de vorbă cu oamenii și capătă o primă comuniune cu ei. Ei bine, iată, din mila lui Dumnezeu ne găsim în al 8-lea an, iar voi, elevii seminariști și studenții teologi, ieri v-ați încheiat și misiunea din timpul acestui post. Duminică de duminică ați fost mai puțin la catedrală și mai mult acolo unde v-am dorit și unde v-am trimis eu în misiune în mediul rural. Nu vă puteți imagina, dar știți și voi, eu am toate rapoartele și am ecourile, câtă bucurie și câtă speranță duceți în sufletele sătenilor care sunt învățați de obicei cu slujba simplă și cu cantorul lor, care este la biserică. Și când văd totuși biserica lor, că este vizitată de tineri care vin cu frumusețea lor, cu vârsta lor fragedă, cu entuziasmul lor și cu credința lor. Și sunt foarte, foarte benefice aceste lucruri. Să știți că în 8 ani de zile nu mi s-au semnalat decât 2 cazuri de preoți care nu au fost la înălțime, adică nu i-au primit pe tinerii noștri așa cum se cuvine. În rest, nu am avut niciun fel de reproș, de plângere din partea nimănui. De aceea eu vreau să vă mulțumesc acum după ce ați fost, pentru că în principiu v-am mulțumit înainte ca voi să plecați la drum pentru toată râvna voastră. Și știu mai mult că prin grija Părintelui Director, seminariștii ați mers în număr dublu, pentru că ați avut la dispoziție 2 mijloace de transport pe care ni le pun la dispoziție sponsorii, oamenii care vor să lăsnească această misiune. Așa încât, încă o dată, mulțumindu-vă în numele Lui Dumnezeu și în numele credincioșilor care v-au ascultat și v-au primit, mă rog lui Dumnezeu să vă răsplătească cu toate darurile sale cele cerești și să vă dăruiască o vacanță tot misionară, pentru că un om al lui Dumnezeu nu are vacanță, nu are concediu. El este tot timpul în misiune. Și Dumnezeu să vă răsplătească și cu o vacanță cât mai plăcută și mai rodnică și cu toate darurile Lui. Eu vă doresc din toată inima să parcurgeți cu liniște, cu pace și cu bucurie și această perioadă de post care ne-a mai rămas. Împrospătați-vă sufletele prin taina Sfintei Spovedanii și aici este una din marile mele bucurii când aflu și văd de altfel constat că un număr foarte, foarte mare de tineri se îndreaptă către scaunul spovedaniei cu toată deschiderea și cu tot simțul responsabilității morale pe care le au, începând cu copiii și terminând cu adolescenții și tinerii propriu-ziși. Așa încât, încă o dată, credință puternică și zel misionar. Așa să vă ajute și să ne ajute Dumnezeu. Amin.